Vă invit acum să gătim împreună o rețetă foarte simplă din câteva ingrediente pe care o puteți face și voi împreună cu părinții voștri sau împreună cu frații mai mari. Pentru că o să lucrăm și cu un robot de bucătărie, vă invit să lucrați sub supravegherea unui adult, sub supravegherea cuiva care se pricepe să umble cu genul acesta de unelte. Să vă spun ce vom face și care sunt ingredientele. Vreau să facem o pastă tartinabilă din semințe de floarea soarelui decorticate, așa că ele vor fi baza. Și în plus vom mai folosi boia de ardei dulce, semințe de chimen, roșii și aici mai am puțin usturoi, un cățel de usturoi. Iar pentru servit avem pâine și germeni sau vlăstari de plante. Și am uitat să spun de sare și de apă. La o cană de semințe de floarea soarelui, pe care deja le-am înmuiat de aseară, trebuie lăsate peste noapte la înmuiat pentru a se hidrata, rețeta cere o roșie și puteți adăuga și alte legume, cum ar fi un ardei, capia, în loc de ardei eu am acum niște boia de ardei, 50 ml de apă, dar în funcție de consistența roșiei, de cât de zemoasă este, probabil că mai adăugăm în așa fel încât să obținem o pastă tartinabilă. Iar pe celelalte le punem după gust. În loc de usturoi, ați putea încerca cu ceapă verde sau praz. Sau să testați și alte tipuri de condimente și de gusturi. Acum îmi iau robotul mai aproape și încep să le prepar. Voi adăuga pe rând ingredientele. Încep cu semințele de floarea soarelui. Pentru roșii și usturoi voi folosi și cuțitul. Voi să fiți foarte, foarte atenți când folosiți uneltele ascuțite. Tai usturoiul în bucăți mai mici. Adaug sarea după gust. Și un sfert de linguriță de semințe de chimen, puțină boia de ardei dulce și apa. La început mai puțină, iar apoi, în funcție de cum se omogenizează, mai complete sau nu. Dacă la bază se macină și se mărunțește bine, dar sus mai rămân semințe întregi, atunci opresc robotul și cu ajutorul spatulei mai amestec conținutul. Nu aș vrea să-i pun foarte multă apă, pentru că altfel va deveni pasta destul de lichidă. Este gata, voi transfera acum compoziția aici într-un bol pentru servit. Iar apoi vom pune pe pâine să vedem mai bine cum a ieșit. Am aici o felie de pâine de secară, pentru că și pâinea este destul de consistentă. Voi pune un strat mai gros de pastă tartinabilă din semințe de floarea soarelui decorticate. Iar pe deasupra voi puteți pune ce aveți la îndemână, poate felii de castravete sau vlăstar din aceștia de plante, care sunt foarte sănătoși, sau ce altceva vă place vouă. Puteți servi și alături de o salată, de ce nu? Important este să aveți alegeri sănătoase atunci când vă gândiți la meniul zilei, să aveți un timp plăcut împreună cu cei dragi atunci când alegeți să preparați poate o astfel de rețetă și apoi să vă bucurați împreună de ceea ce ați obținut.